Nu vă ascund faptul că deja la nivelul Ministerului Educației am emis un ordin prin care verific toate dosarele acestor olimpici, că se pare că nu toți sunt olimpici. Sunt unii care au fost aduși acolo bazându-se pe faptul că bacalaureatul olimpicilor este mai ușor și mai se pot face poate mici, se coboară ștacheta. Și ce riscă? Nu riscă nimic copiii în momentul de față, riscă cei care au aprobat. Nu riscă copiii, nu riscă nimic. Cei directorii de școli sau... Cei din inspectorat sau directorul din școli. Deci dacă sunt probleme, o să facem un raport. Îmi place să fie transparență și să încercăm să clarificăm lucrurile, mai ales că pentru sportiv este un semnal groaznic. Și aici mă refer la cele gimnastele care merg la olimpiadă și care și-au căzut examenul de bacalaureat. Sper ca în august să promoveze acest examen.